Ok. Eu am și ceva moduri din astea băgate. Am Optifine și ceva moduri. Din astea de textură le luați de pe Vanilla Twix, cred că așa se numește. Mergem aici la Resource Pack, Vanilla Twix. Avem asta, bun. Single player, am chestia asta, bă, pe asta, dar nu o să ne jucăm asta și o să facem o mapă nouă. Lumea lui Tata Jean. Lumea, stați așa să vedem dacă am, așa, lumea, lu, stați așa să punem sus, nu, lu, t, a, t, a, j, a, nu, bun. Ne va juca pe difficulty normal, comenzi, nu știu. Hai să ne dăm și un bonus chest din ăsta, așa. Game rule. Și vreau o singură chestie, să nu plouă. Mă enervează foarte tare ploaia în Minecraft. Și dăm aici Create New World. Deci, lumea mutat așa. Cu asta vom face o serie. Gen, să repede să fac o serie de Minecraft. Bine, nu știu cât o să mă țin de bine cât se va uita lumea. Enter Distance 3 chunk-uri. Vedeți ce grafică. Bă, real, nu știu, nu mă interesează, să meargă bine în orice caz. Mamă, unde aveam bonus chestul. Nici nu-l găseam. Bun, le dă aici niște de-astea. Să sparge chestul și cu torțele, că sunt destul de importante. Da. Culegem niște lemn, ca să zic așa. Bun. De obicei, mie... da, avem și aer în aici, ce ne mai chinuim. Băgăm repede. Nu! Da, ați înțeles ce vreau să fac, dar numai că creierul meu a dat acolo un pic de oroare. De fapt, stai. Nu mai jucat Minecraft de mult, nu mai știu cum mai e jocul și încerc să fac chestiile alea ce le făceam totodată, adică gen bam, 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 repede așa. Nu mai îmi ies. Aparent nu mai îmi ies, da. Bun. Mamă, bă, ce... Da, îți înțelegem, ba să am și eu 4 bucăți de iron. Bă, aparent chiar am 4 bucăți de iron, dar inițial trebuia să am 5 dacă... Da, cred că ați înțeles ideea. Bun, avem niște torțe, le pune și pe astea în mână. Și dă-i tată și caută câte ceva. Stați așa să vedeți cum e valul ăsta. Bubui, tata. Bubui. Bam. Vede, nu, că bă, ăștia mă omoară pe mine din prima secundă. Scheletonii. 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 Nu, o să vedeți că ideea e când eu mă simt urmărit într-un joc, mi se pare cea mai ciudată chestie. Să fiu urmărit într-un joc de un ăsta. Oh, ia uitați acolo în depărtare. Da. Mă las unul rău de tot. Bun, avem două de-astea de obsidian, nuggets de-astea, asta e bună, asta e bună, toate bune. Bun, asta nu mergea să-i dai, ba da, mergea. Ok, trebuie să omorâm niște căprițe de-astea, bam, și bam, așa, altă viață. Bun, și mai trebuie să mai căutăm o căpriță, ca să ne facem un pat, în caz de trebuie să noptăm undeva pe aici, ca să, ca să găsim un loc.
Bă, o să nu mor de asta. Ok. Ce să află Acilișa? Ok, o să luăm niște... Așa. Hop. Facem așa. Și după băgăm așa. Bun, suntem ca lumea. Nu știu, așa o presimțire că o să cad de aici și o să mor. Sau mă moară un mob 100%. De eu dacă încerc să fac mapă de Minecraft și nu mă dau pe peaceful, sunt el ca mort pentru că nu, efectiv nu o să-mi iasă nimic. O să mă moară primul mob care mă prinde, în afară de creeper, e mai greu. Chiar e mai greu să mă prindă creeperii. Ok, trebuie să... Nu avem și noi un water bucket să facem un stand. Mai ia și sare acum. Ia și sar, Jane. Bun, luăm niște pești de ăștia să ne crească minioarele. Cred că, de fapt, aici e o din aia de ametist, cred că așa se numește. De ametist. Ia uitați, Iron. Bă, dar chiar voi... Eu nu știu dacă voi vedeți ceva. Eu văd. Și văd bine. La în caz de vreți să vedeți. Dar vedeți că o fur la loc, am nevoie de ea. Ball. Oh, oh. Goldenstein. Am și ia uitați niște Iron aici deja. Da, dacă mă întrebați pe mine, eu sunt relativ fericit cu ce am găsit. Bine, la afară de mobii ăia ce i-am găsit, care ghiciște, unul este fix, mergi, mergi, o să nu moare 100%. Mamă, sunt bun. Bă, mărul ăla n-aș vrea să risc. Așa că o să mâncăm câteva bucăți de carne din asta nefăcută. Bă, dar tu știi ceva? Mare damage a făcut ăsta. Bun. Am găsit niște de asta și cred că o să ieșim de aici. Cum, nu știu, dar o să ieșim. Deci avem două de astea, vin 4, 8, bă, 12 și 2 tată. Deci ne urcăm acum sus. Bă, dacă, ca să nu consumăm multe din astea, trebuie să facem și un pic de parcurs. Da? Cred că pix 12, 12 bine luz 12, că din alea 12 am mai consumat ceva acolo jos. Ba, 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 și ba, am făcut-o ca lumea. Bun, mergem și pe aici, îi dăm, ne urcăm, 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 ne luăm ăsta înapoi. Dați așa ca să se vadă bine și pe clip.
Mai facem niște lumină, mai luăm niște lumină și direct avem o față mare luminoasă. Bun, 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 bun. Noi pe ce dificultate suntem? Pe normal, ok, nu văd. Ok, cred că o să dau un pic asta să meargă până pe la 4 ceancuri. 5 ceancuri să simuleze 6. Altă viață, altă viață. Câte FPS-uri avem? Avem 60. Câte avem pe OBS? 60. Deci suntem tank, ca să zic așa. Ok, bun. De că seria asta cred că o să le jucăm gen și ceva off-camera. Eu o să mă joc ceva off-camera. Și ia uitați o căpriță. Ia-o notat. Să te învăț un pic cu toporișca. Ia, ia trece. Ba, ok. Da. Bun. Omule, toate cum ar fi, pentru că trebuie să facem un furnace, un pat și cred că trebuie să ne facem genul loc acolo unde să stăm. Ok. E. Ok. E. Bun. Dacă tot vine noaptea, o să ne faci, de fapt, din ăsta avem, câte luminoase avem? Avem doar o luminoasă. O să ne punem undeva în jos aici către apă. O să ne punem o luminoasă torță, ca, nu știu, bam, ne punem și o din asta, avem 4 torțe ca să facem de roza luminoasă. Să nu vină mobi. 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 Bam, facem și un furnace. Așa, punem și chestul, facem și patul. Am pătuț alb. Bam, și ne și culcăm. Bam. Ideea e că dacă luăm toate live-urile și partea în care nu s-a filmat, cred că am vreo 2 ore aproape. Cred că am pus invers, da. Hai să vedem cât. Deci avem 25 și cred că cu ăsta vine încă o bucată, deci avem vreo 26. Și hai să dacă intră ăsta în noi. Sincer, aș vrea să văd dacă pot să găsesc un sătuc. Și cam asta este gel cu episodul de astăzi. Pa, pa! Asta a fost pentru episodul acum pe live. Încă suntem live. Mai băgăm aici. Gata, ca să mi se regenereze viața.